Țineți-vă bine pălăriile. Ne pregătim pentru o călătorie nebună prin istorie. Știați că Cleopatra a trăit mai aproape de momentul aselenizării decât de construcția Marii Piramide? Proiect incredibil. Nu-i așa? Și încă ceva. În secolul al XVIII-lea, ananasul era atât de scump încât oamenii îl închiriau ca să se dea mari la petreceri. Un fruct de lux. Ce să mai? Ați auzit vreodată de epidemia dansului din 1518? Da, sute de oameni din Strasbourg au dansat literalmente până au murit. Și încă una amuzantă. Napoleon a fost atacat odată de o hoardă de iepuri. Iepuri. Cine ar fi crezut? În secolul al XIX-lea, ketchupul era vândut ca medicament. Vă imaginați să luați o lingură de ketchup pentru o durere de cap? Și în final, cel mai scurt război din istorie a durat doar 38 de minute.